Bună ziua, frumoșii mei! Astăzi ne regăsim aici să vorbim despre fiecare arcan în parte. Astăzi voi lansa uh, primul episod din prima lecție, să spunem așa, din cursul de tarot pe care vreau să îl distribui aici pe canal pentru toți cei care sunteți abonați sau nu, nu contează, sunteți toți bineveniți. Dacă sunteți interesați să învățați tarotul. Voi explica fiecare carte în parte, în felul meu, da? Sunt anumite cuvinte cheie pe care le vom spune, bineînțeles, dar eu mă axez doar pe cum înțeleg eu tarotul. Puteți să căutați și în altă parte, pe alte canale, informații în care să învățați și cu cât știți mai multe, cu atât e mult mai bine, da? Să spunem așa. Înainte să începem cu explicația cărților, bineînțeles, acest curs este totalmente gratuit, nu, nici nu m-am gândit să fac un curs de tarot doar pentru membrii acestui canal sau doar pentru, nici măcar nu am un catalog de membri, da? Nu l-am instalat pentru că nu vreau să fie disponibil pentru toată lumea care este interesată să învețe tarotul. Așadar, înainte să începem să explicăm cărțile tarot, vreau să îți pui o singură întrebare ție. De ce vrei să înveți tarotul? Este foarte important să răspunzi la această întrebare pentru că foarte multe femei în special, da, dar nu numai, sunt interesate să învețe tarotul pentru că vor să afle dacă sunt înșelate sau dacă, nu știu, ceva de genul, da? Deci, dacă este singura intenție de a învăța tarotul această întrebare, dacă te înșală partenerul de viață, este cea mai mare greșeală pe care poți să o faci, pentru că, voi explica, cărțile tarot reprezintă energii, da? Aici avem toate energiile la care noi ne conectăm. Energia noastră se conectează cu aceste energii. În momentul în care tu pui o întrebare dacă mă înșală partenerul de viață, e posibil să-ți iasă un mare da și să nu fie de fapt așa. De ce spun asta? Pentru că noi, în momentul în care avem o suferință sau avem o bănuială sau avem, știu și eu, energia este foarte, foarte puternică, influențează foarte mult energia cărților de tarot și e posibil să-ți iasă exact ceea ce tu vibrezi foarte, foarte înalt. Așadar, să nu fie singurul motiv pentru care tu vrei să înveți tarotul. Atunci când ne dăm noi singuri în cărți, să spunem așa, energia noastră influențează foarte mult. De-aia eu nu recomand nimănui să-și dea singur în cărți. Ok, dacă ai hai să spunem așa, ai nevoie să-ți răspunzi la o întrebare, că legată de locul de muncă, legată de anumiți prieteni, dar trebuie să fie ceva, să spunem așa, dezinteresat, în care energia ta să nu influențeze, da? Sau aștepți un răspuns de undeva și vrei să știi din cărțile tarot dacă va veni acel răspuns, nu când, pentru că în tarot nu există timpul, atenție, o altă problemă, să zicem așa, cu care se confruntă lumea pentru că vrea să afle când. Nu vei putea afla când, ok? Vom vorbi un pic despre timp mai târziu pe parcursul acestor lecții de tarot, da? Nu mai știu dacă vreau să mai adaug ceva. Da, ok, hai să vedem. Pe mine m-ați auzit de foarte multe ori spunând că fiecare carte are o parte pozitivă și una negativă. Când spuneam aceste lucruri, mă refer la arcanele majore pentru că sunt foarte, foarte încărcate de energie, da? Au foarte multe mesaje pentru noi. O singură carte conține mai multe mesaje. Arcanele minore, în schimb, unele sunt extrem de pozitive, iar altele sunt extrem de negative. Când punem în context mai multe cărți într-o etalare, atunci vedem dacă este, să spunem așa, accentuat partea negativă a arcanelor minore sau dacă este accentuată partea pozitivă. Acolo putem face diferența
între ele. Așa. Majoritatea dintre voi, bineînțeles că știți, un set de cărți de tarot conține 78 de cărți, dintre care 22 sunt arcane majore pe care le avem aici, vom începe cu ele, și 56 de arcane minore, care arcanele minore reprezintă acțiunile, stările, gândurile, faptele, sentimentele și deciziile, da, pe care le putem lua. Fiecare arcană, indiferent că este majoră sau minoră, ne vorbește despre, în principiu, să spunem, 3 aspecte. Energia ta sau energia altei persoane, pentru că avem personaje, da, în cărțile de tarot, o acțiune și un eveniment sau un eveniment. Deci, reprezintă fiecare carte, majoră sau minoră, nu contează, vorbește despre energia ta, energia altei persoane, vorbește despre o acțiune sau despre un eveniment. Trebuie să rămânem cu aceste 3 elemente, să spunem, ca să putem să punem în context cărțile într-o etalare. Ok, nu știu dacă mai aveam practic ceva, pentru că eu am vrut să structurez destul de mult acest curs încât să fie foarte simplu de înțeles, să nu existe, să zicem așa, prea multe, știți cum e, vorba lungă, sărăcia omului. Așadar începem, dragii mei, cu Domnul Nebun. Începem cu prima arcană majoră, care este cartea cu numărul 0, care ne reprezintă un potențial 0. Dacă îl punem alături de un alt număr, potențează acel număr, da? Îl înzecește, să spunem așa. Așadar, numărul 0 reprezintă potențialul din noi, în cazul în care se referă, da? Dacă se referă la noi, este energia noastră cu care putem începe o acțiune nouă în viața noastră. Am aici hârtiuțe lângă mine ca să nu-mi scape absolut nimic din ceea ce vreau să spun. Dar hai să începem cu arhetipul. Arhetipul acestei arcane este arhetipul adolescentului, da? Ne vorbește despre o energie tânără, nu neapărat să fie o persoană cu o vârstă foarte fragedă, dar vorbim despre o energie vitală, o energie foarte, foarte tânără, adolescentină, o atitudine, da? Vedem aici, chiar și în această fotografie, atitudinea acestei persoane este una de, hai să spunem așa, nepăsătoare, adică e ca și cum mă duc unde o fi în lume, da? Este o energie pură, de-aia se spune că este un arhetip al adolescentului. Adolescenții sunt puri, sunt curajoși, sunt imprevizibili, da? Pentru că nu știi dacă astăzi este bine și mâine poate să-și ia bocceluța și să plece, că vrea să devină independent și așa mai departe. Este vorba despre arhetipul inocenței, a spontaneității, da? Este o energie de noi începuturi și să nu uităm, numărul 0 ne reprezintă orice, poate să fie orice, da? O frază care mie mi-a plăcut să scot din fiecare arcană majoră câte o frază fraza pe care o reprezintă sau fraza pe care ne exprimă această arcană este: îndrăznește, crede și pune-te în mișcare, indiferent în ce context vorbim, că vorbim despre energia ta, trebuie să crezi în tine, să îndrăznești, să faci ceva și să te pui la drum, da? Să nu mai stai pe loc. Dacă vorbim de energia o alte persoane, la fel, aceeași explicație. Dacă vorbim despre o acțiune, este acțiunea, să zicem, nebuniei, da? Adică mă duc acolo indiferent de ce s-ar întâmpla. Dacă vorbim despre un eveniment, este un eveniment, poate fi un eveniment imprevizibil, e ceva nou care apare în viața ta, care nu știi pe unde să-l apuci, nu știi cum să-l manevrezi, acel eveniment. Dar, bineînțeles că această energie vine cu curajul,
să zicem, de a face față acestui nou eveniment. Poate fi un eveniment haotic, pentru că în partea lui negativă nebunul vine cu haos din cauza imprevizibilității care le reprezintă. Dacă punem o întrebare, da, asta uitasem să spun, că toate cărțile de tarot ne răspund la întrebări. Când întindem cărțile pentru o etalare, depinde de etalarea cu care tu te simți confortabil. Trebuie să rămânem aici din nou, să ne concentrăm pe faptul că trebuie să-ți cauți etalarea cu care tu te simți confortabil. În acea etalare, cărțile îți vor arăta o povestioară, la fel cum spun mereu în etalările mele, da? E bine, acea povestioară poți să o extinzi punând întrebări. Deci, ce face tarotul este că răspunde la întrebări. Într-o etalare privată, de exemplu, în general, se pun întrebări. Eu mereu cer întrebări clienților ca să putem să răspundem concret și cât mai aproape de situația cu care se confruntă clientul în acea perioadă. Așadar, dacă punem întrebarea cu un răspuns posibil de da sau nu, nebunul vine cu un răspuns incert. Poate că da, poate că nu. Această incertitudine este din cauza acestei energii adolescentine, pentru că un adolescent, el zice că știe ce vrea, dar mâine se poate răzgândi. Este foarte interesantă energia nebunului în tarot, dar v-am spus, trebuie să ținem foarte mult cont de contextul în care apare acest nebun, da? Ce cărți are în jurul lui, la ce se poate referi această energie de noi începuturi, da? Acum, hai să trecem la cuvintele cheie ale acestei cărți. Puteți să vă luați notițe, bineînțeles, dar apoi, după ce învățăm toate cărțile și vă luați notițele necesare, este nevoie de foarte multă practică. Pentru că atunci când tu nu cunoști tarotul deloc și iei o carte în mână și te uiți la ea, practic nu-ți exprimă foarte multe lucruri. E nevoie de practică, ca să poți să pui în context și să legi cărțile între ele, da? Bun. Cuvintele cheie: libertate, vitalitate, curaj, imaginație, da? Deci să nu uităm că tot timpul trebuie să mergem la cuvântul adolescent. Îndrăzneală, viziune, energie pură, originalitate. Orice adolescent este original în esența lui. Părțile negative ale nebunului sunt irresponsabilitatea, pentru că atunci când se supără, e acea persoană care își ia jucările și pleacă, sau e acea persoană care își ia bocceluța, trântește ușa după ea și pleacă, nu își asumă responsabilități, da? Deci este irresponsabil în partea lui negativă. Depinde din nou în ce context vedem această energie. Atenție, nu poți interpreta într-un context de 10 cărți, de exemplu, într-o etalare, nu poți interpreta această carte ca irresponsabilitate dacă nu ai indicii în alte cărți care să îți exprime așa ceva. O altă parte negativă a nebunului este haosul, fuga, da, după cum am spus, dispariția și a bocceluța și pleacă, nebunia, pentru că face lucruri ieșite din context, face lucruri nebune în momentul în care nu se responsabilizează nici pentru consecințe, totul devine o nebunie, un haos, da? Vagabonție ne poate vorbi despre persoane care pleacă de acasă și încep să trăiască pe stradă sau au pierdut tot și trebuie să o ia de la zero, dar acel zero este să rămână, nu știu, pe stradă. Și mai sunt anumite persoane care le vedem, nu neapărat că sunt vagabonzi și știu și eu trăiesc în acea sărăcie, lucie, ci vorbim despre acele persoane care pe vremurile de dinainte exista circul, de exemplu, sau existau
Da, cercul, iar acum, în ziua de astăzi, există persoane care stau în intersecții și fac scamatorii, fac, nu știu, ca la cerc, da, cu tot felul de chestii ca să câștige un bănuț. Ei bine, poate fi acel personaj, da, nebunul. Instabilitate, ne vorbește despre instabilitate fiind numărul 0, nu are susținere de la alt număr, să spunem așa. De exemplu, magicianul este numărul 1, aici vorbim despre o persoană independentă, aici vorbim despre o persoană care încă nu se cunoaște pe ea însăși, nu s-a descoperit, nu și-a descoperit cu adevărat talentele. Aici vorbim despre un mare potențial, o energie foarte potențială pentru a ajunge oriunde își dorește, pentru că are îndrăzneala și curajul de a o face. Atât, dar nu are experiență, e în căutare de experiență, da? E nevoie să caute experiențe ca să poată să se maturizeze. Da? Cam asta este ideea cu nebunul. Dacă vorbim un pic despre, să spunem, ce reprezintă în categoria sănătate nebunul. Nebunul în general, fiind această imagine este foarte expresivă, este la marginea unei prăpăstii. Da? Deci aici trebuie să ținem cont foarte mult de faptul că această persoană este cumva ignorantă, nu se uită bine în jos, bine ignorantă, îmi scuzați limbajul, ignoră, habar n-are pe unde merge, să spunem așa, și poate, în privința sănătății, să ne vorbească despre fracturi la nivelul picioarelor sau la nivel corporal, bineînțeles, pentru că aici putem vorbi despre o persoană care se împiedică foarte mult din cauza neatenției. Nu se uită pe unde calcă și poate, nu știu, nu neapărat rupe un picior, dar își poate, cum se spune, poate face întorse, nu-mi iese cuvântul acum, în fine. Putem să mai vorbim despre, deci, lovituri, fracturi la nivelul picioarelor, dar și la alte membre, bineînțeles. Vorbim despre o alimentație nesănătoasă, ar putea să fie, din cauza faptului că nu este atât de grijuliu. Deci trebuie să ne întoarcem din nou și din nou la acel arhetip al adolescentului. Un adolescent ce face? Hai să ne gândim că și noi am fost adolescenți. Mănâncă pe fugă, nu știu, mănâncă repede ca să fugă afară cu prietenii sau să plece în oraș. Alimentație nesănătoasă, da? Anxietate și nervozitate reprezintă pe partea sănătății această carte. Pentru că este nerăbdător, pentru că dacă nu-i convine ceva, pleacă și asta produce în el, să spunem așa, o doză de nervozitate și de anxietate. Aceste energii de anxietate sunt foarte tipice persoanelor, să zicem așa, adolescentine, da? Din nou ne întoarcem la adolescent, pentru că nu au răbdare cu nimic, nici cu timpul, totul li se pare că se întâmplă într-un fel anume, totul este dat peste cap. Un adolescent este foarte anxios în general, da, și foarte nervos, pentru că vrea să se întâmple lucrurile mai repede. Din nou și din nou trebuie să ne întoarcem la arhetip, da? Bun, cam asta este, să spunem așa, explicația acestui nebun. Trecem mai departe, bineînțeles că astăzi nu vom putea, în această primă lecție, nu vom putea să facem toate arcanele majore, le voi face pe lecția cu numărul 1, 2 și așa mai departe, vom vedea câte ne încap, da? Nu vreau să fie foarte lungi aceste filmări. Trecem mai departe la numărul 1 din tarot, care ne vorbește despre numărul 1 este 1, inițiator, da? Este începutul a ceva în viața noastră. Din nou, vă aduc aminte despre cele 3 aspecte despre care ne vorbesc arcanele. Poate fi energia ta, poate fi energia alte persoane, o acțiune sau un eveniment, da? Poate reprezenta
toate aceste trei caracteristici. Magicianul ca arhetip este, hai să spunem, un bărbat, da? Poate fi și femeie, dar aici avem un bărbat, așadar trebuie să ținem cont și de această energie masculină. Poate fi o femeie care are energia masculină foarte bine dezvoltată, așadar vorbim despre o energie masculină între 18 și 40 de ani, să spunem. O persoană care muncește cu mâinile, având acces la toate cele 4 energii. Mie îmi place să spun că are acces la cei 4 ași. Pe această masă, aici, putem observa că are asul de monede, asul de cupe, asul de spade și asul de bâte în mâna lui, da? Energia magicianului este una pozitivă în general, doar că are două fețe, să-i spunem, pentru că mai tot timpul poate avea ași în mânecă. Acești 4 ași pe care îi are pe masă îi poate manevra în interesul lui în funcție de cum vrea să-i folosească, într-un mod pozitiv sau într-un mod negativ. De-aia vorbim despre două fețe a acestei arhetipul, da? Este de două fețe. Să spunem așa, ce-mi place mie cel mai mult să scot în evidență în cartea magicianului sunt mâinile. Dacă ne uităm, are o mână îndreptată înspre pământ și una îndreptată înspre cer, da? Ei bine, această poziție a mâinilor ne vorbește despre acea frază pe care cu toții probabil o cunoaștem, precum în cer, așa și pe pământ. Această forță a magicianului este forța care îl unește pe el cu talentul cu care este înzestrat din naștere de la Dumnezeu, să spunem așa, pe care trebuie să le exprime pe pământ. El este conectat, să spunem așa, la anumite cunoașteri, pentru că aici deasupra capului avem semnul infinitului, ceea ce ne reprezintă o creativitate infinită pe care o are, dar creativitatea ține de, după cum am zis, precum în cer, așa și pe pământ. Precum i s-a dat această creativitate, trebuie să o folosească pe pământ. Acum, văzând cu ce cărți este înconjurată această energie, în momentul unei etalări putem vorbi despre partea pozitivă, da? Acea față pozitivă sau acea față negativă a magicianului. Asta întotdeauna depinde de esența pe care ne arată etalarea, da? Acum, îmi place să mai spun despre magician că arhetip, în afară de faptul că ne vorbește despre o energie masculină, îmi place să prezint acest magician ca arhetipul manifestării. Manifestarea din punct de vedere a celor 4 ași de care dispune acest magician, da? Deci, ca să înțelegem contextul în care apare această carte și povestea care vrea să ne spună acea etalare în sine, trebuie să ne întoarcem din nou și din nou la arhetip, să nu uităm niciodată și la cele 3 aspecte pe care le poartă fiecare carte, da? Deci, hai să vorbim despre întâi și întâi, de exemplu, dacă ne vorbește despre energia ta, putem vorbi aici despre energia ta sau energia altei persoane, da? Pentru că sunt legate de ele, între ele, pardon. Dacă vorbim despre aspectele pe care le poate reprezenta în energia ta sau a unei alte persoane, ne poate spune că ești o persoană foarte creativă sau că ai de-a face cu o persoană foarte creativă care știe să folosească toți acei ași din mânecă în momentul potrivit, poate fi într-un mod egoist sau nu, el întotdeauna se gândește la el, pentru că numărul 1 ne vorbește despre individualitate, da? Să-i fie lui bine tot ce face acest arhetip, indiferent că vorbim despre tine ca energia ta sau ca energia alte persoane, o face în favoarea ei, da? În favoarea lui. Așadar, dacă vorbim despre o acțiune, este o acțiune de
inițiere, hai să încep să fac ceva. Știu ce am de făcut pentru că am informațiile pe masă, mă pot folosi de ele, pot să încep să fac ceva. Dacă vorbim despre un eveniment, poate fi un eveniment surprinzător, ceva care te ia prin surprindere, să spunem așa, în care tu va trebui să știi că trebuie să ai încredere în tine, că ai toate armele, să spunem așa, la dispoziție să faci față acelui eveniment cu fruntea sus. Inteligența este infinită, din nou, creativitatea este infinită, după cum am spus mai devreme. Așadar, aici vorbim despre o persoană foarte, foarte puternică, care poate face oricând, poate schimba oricând, își poate schimba viața în totalitate. Este acea frază, m-ați mai auzit în etalări, cei care mă cunoașteți, în care ne spunem nouă sau le spunem celorlalți, fă ai din ce ai, pentru că ai multe, ai inteligență, ai creativitate, ai conexiune cu divinul, da, ai toți așii pe masă la dispoziția ta. Fraza cu care vine magicianul este: tu ești stăpânul vieții tale, știi că poți să-ți schimbi viața atunci când dorești, ai totul sub control. Și aici vorbim nu despre controlul asupra celorlalți, să spunem, se poate în partea lui negativă să fie controlator, dar vorbim despre controlul acestor 4 energii, da? Dacă vorbim despre sănătate, aici vorbim despre dureri de cap, de ochi, tot ce ține la nivelul capului, pentru că vedem pe capul acestei persoane, pe fruntea acestei persoane vedem o bandă, da? Aici vedem ca și cum poate suferi de dureri de cap, de ochi, de urechi, da? Stres, tensiune, pentru că are această haină roșie pe el, poate fi vorba despre tensiunea, foarte multă tensiune. Haina este foarte lungă, legat, tot ce este legat de sânge, da? Circulația de sângelui care ne aduce când ni se urcă tensiunea, da? De nervi, de exemplu, ar putea să fie aspectată în cartea magicianului. Dacă vorbim despre, hai să spunem despre bani, am uitat să spun la nebun, revin, îmi cer scuze, despre bani sau muncă, da? Economie în general. Aici vorbim despre o nouă viziune, că e la locul de muncă, că este un nou proiect pe care îl începi. Opțiuni noi, ai alte opțiuni, da? Ți se oferă alte opțiuni. Un nou job poate fi, un proiect nou, după cum am spus, și îndrăzneț, sau tu ești îndrăzneț să începi ceva nou în ceea ce privește proiectele, da? Bun, îmi cer scuze, revenim la domnul magician în economie în general. Vorbim din nou și aici despre un nou început, pentru că avem numărul 1, după cum am spus, o nouă firmă ar putea să fie, de ce nu, capacitate de organizare cu aceste 4 elemente pe care le avem, acești 4 Ași, renovare profesională, da? Sau putem să vorbim despre câștiguri miraculoase în anumite aspecte, depinde de contextul în care vine această energie, da? În etalare. Dacă vorbim despre întrebarea de da sau nu, răspunsul este da. Magicianul întotdeauna vine cu răspuns pozitiv, bineînțeles, din această cauză a celor 4 Ași. Întotdeauna vedem aspectat, pentru că în general este o carte foarte pozitivă, da? Magicianul. Hai să vorbim despre cuvintele cheie. Puteți să vi le scrieți, bineînțeles. Deci aici avem ca cuvinte cheie inteligență, să nu uităm, da? Inițiativă, abilitate, pentru că lucrează tot timpul cu mâinile, da? Este un creator, să spunem așa. Talente multiple, poate lucra în orice. Poate fi un bun psiholog, poate fi, să spunem așa, un bun comunicator cu spadele, da?
poate fi cu bâtele un bun, să zicem așa, exemplu. Poate impulsiona alte persoane să își urmărească un anume vis, da? Cu monezile poate manifesta absolut toată, să zicem așa, bogăția, dacă vreți, da? Pentru că el o creează, el își creează absolut toate evenimentele și își creează viața așa cum el își dorește. Deci, poate fi că are talente multiple, poate fi un om de afaceri extraordinar de gigant, să spunem așa, da? Magic, dacă vreți, cuvântul cheie, unul dintre cuvintele cheie este magic, o persoană magică, creativă, care face din, să zicem așa, scoate bani din piatră seacă, dacă vreți. Capacitate de organizare, din nou vorbim despre cele 4 elemente. Creativitate am spus, manifestare am spus, putere, da? Vorbim de o persoană puternică, încrezătoare în ea însă și în puterile ei. Și vorbim despre seducție. Aici intrăm deja în celelalte aspecte, să spunem, negative ale magicianului. Când vorbim despre seducție, vorbim despre o persoană care are acești 4 ași în mânecă și care știe ce vrei să auzi. În momentul în care vorbim despre seducție, această persoană are o putere extraordinară de seducție și nu neapărat prin ceea ce spune, ci prin totalul comportament. Pentru că el se definește pe el însuși ca o persoană foarte inteligentă. Nu e că nu ar fi. Atenție, da? Deci, arhetipul lui este de inteligență. Sau unul dintre aspecte este inteligența extraordinar de mare, indiferent că are sau nu școală, să nu intrăm în alte detalii, da? Este o persoană inteligentă în ceea ce el vrea să facă. Va ști să-și folosească cu inteligență capacitățile de a-ți spune ceea ce vrei să auzi, de a-ți demonstra că are și bani, chiar dacă n-are, da? Vorbim de o latură negativă de seducție, care poate fi minciuna, da? Pentru că vorbim de acele 2 fețe despre care vorbeam la început. Poate fi foarte pasional, foarte focos, da? Poate fi bărbatul ideal pentru unele femei și poate fi, din nou avem aici spada, care este, din nou, arată o parte a inteligenței, a comunicării și a sincerității. Acum, după cum am spus, această arcană poate să-și folosească aceste energii după cum îi place lui. Deci, părțile negative, ca să puteți să vi le scrieți, sunt răutate, pentru că dacă folosești aceștia într-un mod negativ, vorbim despre o persoană răutăcioasă, mincinos, egoist. Și acest egoism vine mai mult pentru că îi place libertatea. Această persoană este numărul 1, să nu uităm, numărul 1 reprezintă individualitate. Este o persoană care întotdeauna se va pune pe el pe primul loc și apoi ceilalți. Da? Nu știu dacă mai vreau să mai spun ceva despre, nu voi intra în detalii de culori, da, poate că în ultimul episod, da, în ultima lecție poate voi vorbi despre culori ca să le aveți și pe ele, să spunem așa, localizate, cam ce înseamnă fiecare culoare în parte. Are și magicianul acest aspect, să nu uităm, mergem înapoi la arhetip, da, să nu uităm, dragii mei, arhetipul celui care are 2 fețe, da? Cuvintele, să spunem așa, care îl mai reprezintă
și are destul de multă, hai să spunem așa, asemănare cu arhetipul nebunului, este fuga sau dispariția. În anumite talări, bineînțeles, în contextul respectiv, magicianul ne-a indicat faptul că a dispărut pur și simplu. Să nu uităm că dacă ne gândim la cuvântul magician, ce înseamnă? Magicianul ăla care exista pe vremuri, de făcea jonglerii, da, cu cărțile și îți sustrăgea atenția de la mâinile lui și, nu știu, îți ghicea cartea respectivă, da? Arhetipul magicianului, în afară de cel de două fețe, poate fi acest magician de la circ, eu îl numesc de la circ, nu cred că are nimic de văzut, dar ca să rămână pe înțelesul fiecăruia, acel magician, cuvântul magician trebuie să-l avem tot timpul cu noi. Este o persoană care îi place să fie în centrul atenției, de aia avem numărul 1 din nou, da? Îi place să fie aplaudat și a terminat numărul și a primit aplauzele și pleacă. Este una dintre caracteristicile cele mai puternice pentru că îi place să atragă atenția în jurul lui și, după cum am spus, conexiunea între nebun și magician este dispariția. Pentru că atunci când și-a terminat numărul, chiar și dacă te-a sedus, te-a făcut să te îndrăgostești de el, el și-a împlinit interesul pe care îl avea, depinde ce interes are, dispare ca și cum n-ar fi existat. Rămâneți cu acest aspect pentru că este foarte important și este foarte mult aspectat în anumite etalări, da? Bun, cam asta este cu domnul magician. Trecem mai departe la doamna Marea Preoteasă, care este arhetipul. Mie îmi place să spun arhetipul văduvei. Da, ca persoană, da? Să nu uităm că vorbim despre aceste trei aspecte despre care vorbeam, energia ta sau a altei persoane, acțiuni, o anume acțiune sau un eveniment. Marea Preoteasă fiind arhetipul văduvei, ne vorbește despre o persoană femeie în general, da, pentru că aici o avem aspectată ca femeie, Marea Preoteasă, între 40 și 65 de ani, câte cât, da, credincioasă, da, putem vedea că este foarte aspectată această energie de spiritualitate, doar numele, direct numele ne spune despre ea acest aspect, o persoană credincioasă sau spirituală, da? Poate reprezenta o mamă care își crește singură copilul sau o văduvă. Poate reprezenta și arhetipul Fecioarei Maria în anumite, hai să spunem așa, în anumite cărți în care pe care tu poți să le cumperi, să înveți tarotul, dar nu le recomand pentru că sunt extraordinar de grele. De acolo nu veți învăța aproape nimic. Eu am două și este foarte complicat explicat, te doare capul dacă citești o carte din aia. În fine, trecem mai departe. După cum am spus, poate reprezenta arhetipul Fecioarei Maria, acolo este explicată această carte ca fiind acest arhetip al virginității, virginei, da, a purității. Ne poate vorbi despre puritate, această energie. Energia în care este învăluită această Mare Preoteasă este o energie de mister, de secret, pentru că are haine foarte grele, este foarte acoperită, este cea mai acoperită arcană dintre toate, cea mai îmbrăcată, da, să spunem așa, ceea ce reprezintă misterul, secretul, emotivitatea, pentru că are haine albastre și albe, ceea ce ne vorbește despre emoții, da, despre sentimente, despre simțiri foarte profunde, dar ascunse, da? Emotivitatea poate fi o persoană foarte emotivă, intuiție și înțelepciune. Vorbim și despre privacitate, nu știu dacă e corect spus privacitate, dar aici vorbim despre o persoană care îi place
nu știu, să nu se bage nimeni în viața ei și implicit în părțile ei negative, da, se bagă, își bagă nasul, dar vom vorbi după aia despre acest aspect. În principiu este o persoană care îi place să aibă o viață privată în care nimeni să nu se bage. Fraza cu care vine Marea Preoteasă este ascultă-ți intuiția. De ce? Pentru că aici avem conexiunea, după cum am spus, este arhetipul, un arhetip spiritual, da? Marea Preoteasă are cunoaștere foarte multă. Văzând cartea în mâna ei, da, este aspectată aici foarte frumos, este cartea care deține informații, informații din cer, informații din pământ, să spunem așa, de sub pământ, informații ascunse. Avem luna aici. Luna, după cum vom vedea când ajungem la ea, ne vorbește despre lumea misterioasă, despre lumea de spirituală, despre ezoterismul poate fi aici, da, lumea ocultă, nu mi-e așa cuvântul, îmi cer scuze. Deci, Marea Preoteasă are acces la lumea de sus, de la Dumnezeu, și lumea de jos, din ocult, da. Ea deține toate aceste informații. Fraza cu care ea vine, care ne spune ascultă-ți intuiția, ne vorbește despre momentele în care această energie se poate conecta cu noi prin intermediul cunoașterii. Cu cât deții mai multă cunoaștere și de sus, dar și din ocult, cu atât ești mult mai înțelept și mult mai echilibrat, dacă vrei, da. Avem doi stâlpi aici, unul alb și unul negru. Mie îmi place să spun că este vorba despre un echilibru între aceste învățături. Echilibrul între învățătura spirituală, religioasă sau, mă rog, doar pe acest drum al spiritualității și în echilibru cu energia din ocult, da? Deci trebuie să existe tot timpul în noi, pentru că atunci avem intuiția foarte, foarte mare, da? În momentul în care avem această cunoaștere în echilibru. Această, să zicem, energie poate, atunci când ne reprezintă, hai să o luăm așa, cum am făcut și la celelalte arcane, dacă reprezintă energia ta sau energia altei persoane, tu te poți folosi de această cunoaștere pe care o deții într-un mod pozitiv sau într-un mod negativ, pentru că ai acces la ambele sfere, da? Și cea ocultă și cea spirituală. În momentul în care te folosești, după cum am zis, te poți folosi într-un mod pozitiv sau într-un mod negativ, este ascultă-ți intuiția. Ești sigur că vrei să o folosești într-un mod negativ sau ești sigur că ți este benefic pentru tine să îți accesezi această cunoaștere și să o folosești într-un mod negativ? Și am să rămân doar la întrebarea asta, pentru că într-un mod pozitiv știm cu toții. Acum, ce înseamnă să-ți folosești cunoașterea într-un mod pozitiv? Să împarți cu ceilalți din cunoașterea ta, dar nu înseamnă să te bagi cu bocanci în viața cuiva ca să le dai din cunoașterea ta cu forța. Atunci nu este pozitiv, este negativ, da? E o carte polemică, mie vine să spun, câteodată, depinde în contextul în care ne vorbește. De aia trebuie să ținem foarte mult cont de context, să nu uităm, da, acest aspect. Și să nu uităm să ne întoarcem mereu la arhetip. Arhetipul credinciosului, spiritualului, da, purității, a secretismului, a misterului, da, a înțelepciunii și a intuiției. Întotdeauna trebuie să avem prezent în mintea noastră arhetipul acestei cărți.
Dacă vorbim despre sănătate, ne poate vorbi despre aparatul reproductor feminin. Din cauza acestor fructe pe care le vedem, e ca și cum au aspect de ovul aceste fructe, da? Încă nu se vede foarte clar. Acum. Bun. Ne poate vorbi despre probleme sau dificultăți în a rămâne însărcinate sau ne poate vorbi despre probleme la nivelul ovarelor, da? Atenție! Aici vorbim despre probleme la femei, da? Probleme de sănătate. Dacă vorbim despre bărbați, putem să vorbim despre afecțiuni la nivelul testicolelor sau tot ceea ce este aparatul reproductor. Da? Dacă vorbim despre muncă sau în general despre economie, aici această energie ne anunță o perioadă de retragere. Marea Fructeasă este, după cum am spus, se place intimitatea, așadar, sau viața privată, așadar ne poate vorbi despre o perioadă de izolare, de așteptare și de meditație. E nevoie să meditezi, ne cere discreție. Discreție era cuvântul, o să mi-l scriu. Da. Mi se încurcă cuvintele în cap. Pentru afaceri, discreție, vorbeam despre discreție la locul de muncă, da? Adică să ai grijă să stai mai bine în banca ta, că este mult mai corect așa. Pentru afaceri ne vorbește despre analiză în detaliu în a fiecărui pas în parte care trebuie să-l dai. Analiza în detaliu din cauza acestei, după cum am spus, acestei cărți, pentru că tu deții cunoașterea, da? Dacă vorbim, probabil că pentru unii trebuie să fie un haos, ceea ce spun, pentru că săr de la una la alta, sper să reușesc să mă structurez într-un fel sau altul mult mai bine, dar cum în mintea mea vin toate lucrurile așa buluc, îmi este complicat să mă structurez mai bine de atât. Dacă, după cum am vorbit mai devreme, ne vorbea despre energia ta și am spus aspectele, energia ta sau alte persoane, dacă vorbim despre o acțiune, este o acțiune de, hai să zicem, în banca ta, stai în banca ta, nu grăbi absolut nimic, pentru că Marea Fructeasă, după cum o vedem, este așezată pe un tron, trebuie să stai în banca ta și să analizezi întâi. Dacă vorbim despre un eveniment, este posibil să fie vorba despre un eveniment spiritual, poate sunt anumite vise care îți pot da o soluție, să spunem așa, la acel eveniment prin care tu treci, în momentul în care îți faci această etalare, să spunem așa. Dacă vorbim despre întrebarea de da sau nu, Marea Fructeasă nu dă un răspuns clar, dar ce vrea să ne spună, să ne accentueze și mai mult este evoluția lentă, minim o lună de zile cât de cât ar putea să fie un răspuns, da? Deci nu este un răspuns clar, este pur și simplu o evoluție lentă a acelui răspuns în concret pe care tu îl cauți. Cuvintele cheie sunt credință, cunoaștere, fidelitate, puritate, singurătate, pentru că îi place discreția, discreție, înțelepciune, intuiție, protecție și creație. Părțile negative ale Marii Fructese sunt severitatea, răceala, răutatea, rigoarea. O mamă autoritară poate fi sau supraprotectoare. Atenție la aceste aspecte. Este foarte important să nu uităm în ce fel se poate folosi această energie, negativ sau pozitiv, ca oricare dintre aceste arcane majore. Bun, mă voi opri aici pentru că nu vreau să fac mai multe
foarte lungi etalările. Ne vedem în următoarea lecție unde vom trece la celelalte arcane. Vă pup, dragii mei, și vă aștept la lecția cu numărul 2. Ciao!